Iran acum au declarat că au distrus toate bazele US din regiune, nici vorbă de pacea pe care o vrea Trump. Da, Trump am zis că o să foldeze, dacă mă urmăriți pe Twitter, da, Taco Trump. Taco Trump a făcut din nou un taco, a făcut din nou un chicken out. Bun, de ce? A urcat randamentul obligațiunilor de 10, 2 și 30 de ani foarte sus, din nou foarte sus. Și asta când se întâmplă, ești foarte aproape de o criză economică. Odată ce piața de obligațiuni și yieldurile de obligațiuni surcă atât de tare, e o problemă, mai ales cea de 10 ani peste 4,5 și s-a apropiat de zona, era la 4,3. Și imediat, s-a întâmplat asta, imediat cum petrolul s-a dus peste 110, Brent, unde v-am zis că îl shortez și l-am shortat și vă arăt imediat și am și luat profit peste 10% pe poziția respectivă. Ok, Trump a cedat, da, a cedat și a făcut deal-ul cu el însuși, cum a făcut și cu tarifele. Știți că la tarife făcea la fel. Fac deal-ul cu China, vorbim cu China. De fapt, nu prea erau nicio discuție. La final de-abia a fost o discuție. Dar în prima etapă nu era. Pur și simplu vrea să calmeze piețele și vrea să le manipuleze, cum le-a manipulat și până acum. Ați văzut câte poziții s-au pus de long pe petrol înainte ca petrolul să urce și de short pe petrol când a dat tweet-ul respectiv acum câteva zile. Deci e destul de clar că manipularea piețelor este la un nivel foarte mare. De asta nici analizele, unele dintre ele, nu ies, deoarece poți să ai o idee, da? Zici, băi, ce bine arată, ești în acest range, arată foarte bine, ai RSI oversold, ai toate cele și până vine Trump și dă un tweet și îți dai seama că pe tweet-ul ăla se poziționează toată lumea și sujo, spam dump. Cum era cripto în trecut, devin toate piețele în momentul de față dacă vă vine să credeți așa ceva. Ați văzut aurul, băi, aurul din 1987. N-a mai avut o corecție săptămânală cum a avut săptămâna trecută. E incredibil, toate sunt pump and dump. Prima dată am avut Bitcoin, s-a dus la 126.000, a făcut dump, înapoi la 60.000. Pe urmă, ai avut aurul care s-a dus la 5.000 plus 5.000 de dolari. Incredibil așa ceva, numai dacă te gândești 39 de trilioane în capitalizare. Nici acolo nu e nimic random. Apoi ai văzut aurul că a căzut. Ai văzut argintul care s-a dus istoric, nu ai urcat de 50 de ani. Da, nu mai făcut all-time high. S-a dus și el la 125 de dolari. Ok, deci istoric. Din nou și el a făcut dump, acum s-a întors pe la 70 de dolari. Ok. Apoi ai văzut petrolul. Petrolul și el nu mai urcat, era stabil. Bam, s-a dus și el la peste 100 de dolari și acum se întoarce și ăsta e volatil. Deci toate piețele acum se tranzacționează cum se tranzacționează criptomonedele în trecut. De ce? Pentru că sunt manipulate. Cripto era printre cea mai manipulată piață de actorii din diferite zone. Ați văzut că în trecut Elon manipula. Zicea bine de Bitcoin, creștea. Zicea bine de Dogecoin, creștea. Trump a luat toată asta și a dus-o la rang de artă. Adică el acum manipulează toate piețele. Și desigur cine face cel mai mulți bani? Cei care sunt insider trader pe lângă el. Că ăia fac cei mai mulți bani. Dacă ai ști, nu? Tu dacă ai ști că Trump vine cu un comunicat că vrea să facă deal cu Iranul în aproximativ 30 de minute, nu te-ai duce și tu să dai un short pe petrol, te-i duci, îți dai seama, cum au făcut mulți care știau, ca să faci și tu niște capital. Dar, cum vă ziceam, nu-și permite, de asta și v-am reliefat play-ul pe short petrol, deoarece Trump nu își permite Brent-ul peste 110 o perioadă lungă de timp.